Ce partea unde ne-a pe gata. Ia vede, sunt și eu pe Alișor să văd ce faci. De partajare să... Stai o secundă. Nu mi se mai încarcă. Gata. Vezi? Ștefane, Uite stai așa. Ia, Zi Da. când ai drum la filme. Am dat drum. Ai dat Gata. drum? Da, da. de la cine ești? La cine ești, doamne? Oh my goodness. Ai picat? Blond Nu 1, moare. blond 2, blond 3. Are gata. Păi da, și se vede că am mai Și i-am tras și el dat și și poți să-ți arăt și din efopt. Că i-am Da. dat eu 120 și i-a dat și ăsta cu... Aș avea nevoie să-mi arăți și din efopt, dacă poți. Stai, să din efopt. Am și eu din F8. Cine ne-a Da, am băgat? și eu F8. Lasă-mă să-ți arăt. Unde Mi-a e? dat Are- 501 de recu. Uite. Uite, deci 80 plus 60 Ok. îți dă Stați de că- aici